O să spun ceva care o să enerveze pe fanii înrăiți ai sportului. Dacă nu te interesează deloc sportul, creierul tău ar putea funcționa diferit. Și nu, asta nu e o problemă. Abonează-te acum pentru că ce urmează îți va schimba complet perspectiva. În timp ce milioane de oameni țipă la televizor, își pictează fața și își distrug emoțional weekendul pentru că 11 străini au pierdut un meci, există o categorie uriașă de oameni care pur și simplu nu simt nimic. Și explicația nu e că sunt reci, plictisitori sau lipsiți de pasiune. Explicația e neurologică. Oamenii sunt ființe tribale. Timp de mii de ani, apartenența la un grup însemna supraviețuire, iar sportul este practic o versiune modernă a tribului. Când un fan urmărește echipa favorită, creierul eliberează oxitocină, hormonul atașamentului, același care apare în relațiile de familie. Creierul nu face diferența între rude și niște sportivi milionari în tricouri colorate. Dar persoanele care nu sunt interesate de sport au un nivel mai scăzut de instinct tribal. Identitatea lor nu depinde de apartenența la un grup. Sunt mai individualiste și mai puțin prinse în gândirea noi contra ei. Studiile arată că acești oameni manifestă mai puțină ostilitate față de tabăra adversă și au o imagine de sine mai stabilă. La nivel neurochimic, sportul este un generator de dopamină. Anticipație, incertitudine, recompensă. Exact același mecanism folosit de jocurile de noroc. Fiecare fază, fiecare punct, fiecare secundă menține creierul în așteptare. Este un tip de stimulare extrem de captivant, iar unii oameni, pur și simplu, nu răspund la acest tip de stimul. Cercetările sugerează chiar că anumite variații genetice ale receptorilor de dopamină influențează interesul pentru competiția urmărită din afară. Mai mult, fanii sportului trăiesc adesea prin ceea ce se numește glorie reflectată. Spun, noi am câștigat, deși nu au fost pe teren. Cei care nu urmăresc sportul tind să își extragă valoarea personală din realizări directe, nu din victorii împrumutate. Stima lor de sine nu fluctuează în funcție de un scor. Asta nu înseamnă că sunt mai puțin empatici, din contră. Empatia lor este direcționată altundeva: relații reale, artă, idei, proiecte personale, cauze sociale. Studiile arată că persoanele dezinteresate de sport au scoruri mai mari la deschidere către experiență și aprecierea frumosului. Pentru unii, lipsa interesului pentru sport este și un mecanism de protecție. Poate au fost excluși, poate resping agresivitatea asociată cu cultura sportivă, sau poate pur și simplu nu văd sensul emoțional. Toate sunt valide. Diferența reală dintre fanii sportului și non-fani este modul în care găsesc sens. Unii îl găsesc în narațiuni competitive, alții îl găsesc în viața lor directă. Niciunul nu e superior. Sunt doar strategii diferite de a trăi. Dacă nu te interesează sportul, nu pierzi nimic esențial. Joci doar un alt joc, unul în care ești participant, nu spectator. Dacă vrei mai multe explicații despre cum gândesc oamenii diferit de majoritate, abonează-te. Tu unde îți investești emoțiile? În competiții urmărite sau în propria viață? Scrie în comentarii.